La un nou episod din Minecraft. Înainte de a începe, vreau să-mi cer scuze în primul rând, fiindcă n-am mai postat de mult, fiindcă am fost într-o vacanță, da? Și a fost foarte greu să vă astea. Ia fiți atenți, viteza lui Sean. Fiți atenți că mai ajungem la pupa aia. Ok. Bă, mi s-a dus viteza. Ok, astăzi, și sărbători fericite înainte să zic, fiindcă, nu știu, poate o să filmez în perioada Paștelui, nu sunt sigur, fiindcă trebuie să merg undeva, o să fie multe treabă. Astăzi voi învăța cum să faceți, nu știu, depinde, o ciupercă tren, hai că e un fel de vagon. Deci trebuie să veniți aici, vă luați, normal că e evident că trebuie să vă luați o șocheacă, da? După aia trebuie să vă luați boniemil, bonechil și după aia care intrați. Așa, pe lângă că trebuie să mai faceți chestii, trebuie să vă luați ceva să puneți pe listă. Deci trebuie să luați așa, să faceți aici un pătrat, deci depinde. Voi puteți să-l faceți la ce înălțime vreți să crească ciuperca, fiindcă dacă vreți să crească la înălțimea asta care vreau și eu să crească, faceți așa, dar eu fac așa, fiindcă la înălțimea asta vreau să crească, fiindcă dacă nu pui asta, crește până la Dumnezeu. Și așa facem așa, spargem asta și acum avem casa viitor. Uite, n-am pus ciuperca. Bă, da, trebuie să puneți la 3 blocuri, cred, măcar la 3 blocuri. Bă, dați încolo să crească până la Dumnezeu, că da. Wow, acum trebuie să facem metoda 2029. Să luăm niște lampioane, campioane. Bine, puteți să luați. Bine, asta poate face și pe Survivor. Chiar cum spargem asta din loc. Și fai de ce nu să intrăm cam așa. Așa. Bine, aici putem să facem așa. Dar, da, ok, acum, dacă asta e 2, 3, 4. Cam după calculele mele de mile, ar trebui să punem una aici și crește. Hai mă, crești. Te rog să crești. Să crești. Ca ciuperca din povești. Hai că am înțeles. Cât de mult am înțeles. Doamne, ce deștept sunt. Ce deștept sunt. Și trebuie să fie întuneric. Dacă vreți să le plantați, să le puneți pe survival, ar trebui să fie întuneric. Întunericul genericul. Ok, și acum, pentru că am fost cei mai mari atenți din lume, trebuie să am spart asta, trebuie să punem la loc. Doar un lucru, te rog, ciupercă. Dacă poți să crești tu,
Azi sau mâine. Crești tu poi mâine? Bă, vrei și tu să crești mâine? Acum ori niciodată. Că dacă nu mă enervezi și fac direct ciupercoaie. Pun, fac eu ciupercă. Ciupercă, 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 haideți la ciupercă. Bă. În cazul meu, dacă nu merge, în cazul meu, se întâmplă metoda asta. Facem așa și venim. Învățăm să numărăm cu Ștefan. 1, 2, 3. După facem 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. După vine 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Și după aia vine așa. 1, 2. N-am uitat, sper că e identică. Ok, și acum facem cealaltă metodă care e mai grea. Fiindcă aici trebuie să săpăm în pământ, fiindcă da. Sau nu trebuie să săpăm. Dacă le faceți de 3, puteți să nu săpați în pământ, dar dacă le faceți de 2, trebuie să săpați în pământ, fiindcă da. Ne-ar zice că gata. Hai că e gata. Păi nu e gata. Da, bine, puteți să faceți și tip 200 de ciuperci de astea să vă faceți. De eu să-mi fac de 3. Ok, în primul rând puteți să vă faceți câte gemuri vreți. Eu doar vă arăt cum să faceți. Gata, gata. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, da, bun. Bă, scheletul, pleacă de aici, marș mai gheritai. Mă drăgu de aici, mori odată. Ce umbră pare. Ok. Bă! Toți monștri.
Am uitat că am topodul. Ok, acum faceți o găurică aici. Și după aia puteau o puneți așa, cu nivel mai jos din cauza că o să vedeți. Bine, puteți să o puneți cum vreți voi, dar eu așa m-am gândit să fac. Ok, acum stai. Geamul și stai, să podeaua, Ok, în videoclipul ăsta sunt foarte bucuros, dar v-am urat sărbători fericite de acum, fiindcă sunt o leacă mai tembele, așa, de felul meu, înțelegeți ce zic și, în primul rând, nu știu dacă o să filmez de Paști, fiindcă de pe știți că vine familia, sunteți ocupați, mâncați cozionaci, multe chestii, adică, da. Una mattina, da, și gen, fie aici, te uiți pe scări și vezi. Da, m-am nebunit cu cântecul, ar trebui să tac dacă, da. Bă, da, sincer să vă zic, v-aș ruga să dați voi acolo un like așa de mila mea, că, na, înțelegeți voi. Așa, o leacă de mila mea, să aveți voi, leacă de mila, că vă rog frumos, o leacă de mila de mine, că vreau să fac măcar 10 abonați. Sau măcar 5. Deci ar conta la mine un like, bă. Ar conta la mine și un like la un videoclip, adică măcar unul. Fiindcă, păi, eu de obicei mă uit la videoclipurile mele după aia, după o oră și așa, vă văd că nimeni nu s-a uitat. Bine, la un videoclip am avut 7 vizionări și 3 like-uri. Da. Înainte de videoclipul ăla, bă, efectiv, nimic. Nimic. Aveam 4 abonați, dar niciun like, nici o vizionare, nici nimic. Și când am văzut videoclipul ăla cu 7 vizionări, 2 like-uri, așa, bă, m-am bucurat de... Te-am bubuit. Și cam mai decorăm noi pe aici, mai punem un furnal, un din ăla, gen. Și facem așa. Clipul ăsta cred că-l prescurt, o să mai facem noi ceva. Da, mie nu-mi place cum a ieșit. Aici chiar șmecher. Ok, ce se mai face? Ce se mai facem noi? Să decorăm căsuța înăuntru. Deschide ura.
Ce ok, e cineva acasă? A, nu, în casa mea. Ștefan, e ce amuzant. Hai să decorăm casa. Na. I'm gonna fuck it up all around the baseball. Fuck it up, fucking the money, man. The furry bed. And I'm gonna fucking a mean and part about the bed bed. And I'm gonna fucking a the bed. Deci să ne luăm și un Pătulescu, Lengerescu. Ca să sorteze o să... Nu, mă. Ok, luăm un așa, în finale sunt balans. Luăm culoare roșie. Albastru, doamne, și ce să mai luăm? Și o să luăm și... Da, toți pe moarte sunt. Și dacă vă gândiți că fac chestiile astea, băi, total random, nimic nu gândesc dinainte, e total random, vine și mie o idee, hai să fac eu de aia, și gen tot, ce zic, e random, adică la mine. Ok, aici o să facem zona de enchantment table, da? Da, nu știu de ce tac așa dintr-o dată. Par stați acum, stați. Stați că parcă mai lipsea ceva. Și mi-am dat și seama ce. Anual 97. Uite pe cine a făcut asta. Dacă facem asta pe survival mi-a luat 12 ani și 9 ani. 12 ani și 9 ani, am înțeles. Bă, dar nu-mi place cum scrie dacă e cu ță.
Deci dați like la video și abonați-vă. Apoi așa mă gândeam și eu. Stai, bă! Bă, vreau să scriu. Stați, știu metoda 2027. Gata. Acum mai luăm altă carte, fiindcă să scriem altceva. Deci, stați. Deci, stai ce? What? What? De ce cartea asta? Oh, what the flip? Omenia. Ok. Și deci, haideți să începem. Deci dați like la video și abonați-vă. Vă rog frumos. Măgar! Astăzi o să mai facem încă ceva de prostii pe jocul ăsta. Gata, știu ce să fac. De fapt, nu știu nimic. Mamaland. Hehehe, mai. Clipper de cap, clipper de... Cap de dragon, cap de dragon, cap de dragon. Hai că arată faina. Deci, hai astăzi o să mai facem o capcană. Capcană, ioană. Deci mergem aici. Deci mergem aici, luăm pânză de pe o pânză de pe legăm așa telefon, pânza să rup și s-au dus tare. Hâți, Johnule. Bă, sunt răcit, scuzați, că nu mai strâng, mai fac așa ceva, fiindcă dau. Deci, noi am nevoie de pânză de păiangăn. Pe o pânză de păiangăn avem nevoie de din asta. Carpet, mos carpet. Eu o să fac și design, încă de ce nu.
Și mai avem nevoie de un singur lucru. Facem o groapă de cât vrem noi. Bine, dar trebuie să fie adâncă cam până la pâdră. Bă! Am spart bedrock-ul. Păreri. Ok, interzis în 6 state bedrock-ul, 6 state jumate. Ok, acum veniți aici, faceți așa. Aveți grijă, nu înghețați, ajutor, băi! Pe creativ, da? Da, sunt pe creativ, nu o să înghețesc. Tati, o să bine de tine, da. Bă, du-te în groapă! Îngheață! Așa, mori! Ia-ți de meci! Îngheți! Ia-ți de meci! Pe bune. O nu. Oh. Bă. No. Ok, atunci ne facem alt tip de capcană. Nisip. Unde ești un nisip? Nisip. Sip. Bă. Apoi așa. Bă. Ok. Bă, nu știu cine. Bă, mă jur că jocul ăsta își bate joc de mine până la maxim. Ok, acum trebuie să faci asta, să vii aici din greșeală, să spargi asta și să te duci, să te blochezi. De exemplu, vine un om, de exemplu, hai să facem ceva, un mastă din asta,
Deci, să facem așa, gen. Deci, e un om cu o lopată de fier. Ce zi frumoasă pe... Bine, hai că e ploioasă. Hai să iau și un pic de nisip că trebuie pentru casă, pentru sticlă. A, nu! Nu! Oh nu, oh nu, oh nu, oh nu, oh nu, oh nu, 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 oh nu, oh nu, oh nu, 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 oh nu, oh fuck. Știi? Oh fuck. Să mai cade și asta în cap și te sufoci. Deci, da. Deci, hai să facem cum ar trebui să se întâmple. Deci, reparăm capcana. Și de data asta mă dau și pe survival. Gata, acum mă duc. Mă dau pe survival în 1,2 secunde. În 1,2 secunde. A. Oh my god, e atât de... Așa. Eu sunt un player normal, așa. Ce zi frumoasă este azi. Bine, nu e frumos să plouă. Hai să iau o leacă de nisip pentru la mine acasă. A, ce? Nu! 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 Oh, nu! Oh, nu, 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 nu! Oh, nu, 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 de mici, oh, nu, oh, nu, oh, nu, oh, nu. Oh, nu. O să mor. Oh, nu, trebuie să sparg asta repede. Repede. Ce nu mi-au luat și celelalte iteme la mine. Trebuie să sparg asta repede, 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 repede. Ca să reușesc să sparg și să apără. Oh, nu, oh, nu, mi-a picat asta în cap. Au, oh, mă nec. O să mor, nu. Nu. Tot progresul meu.